Haideți să facem împreună cel mai viral desert din ultimele zile. Pentru că săptămâna asta mi-a apărut în continuu pe TikTok cheesecake-ul japonez, am zis să-l fac și eu, bineînțeles. Am nevoie de biscuiți Biscoff, am observat că aceștia se cer. Cremă de Biscoff este opțională, dar eu am preferat să cumpăr, să folosesc pentru că am zis că e mult mai bun. Și iaurt în stil grecesc. Să facem iaurtul grecesc. Pun și o linguriță de miere pentru a fi mai dulce, pentru că știu că iaurtul în mod normal nu este atât de dulce. Sunt curioasă dacă și-a meritat tot hype-ul și toate laudele de pe TikTok. Puțină cremă de Biscoff. Am pus crema de Biscoff și puțină zmeurică. Am învelit totul cu folie alimentară și dau la rece pentru cel puțin 2-3 ore. Are un gust demențial.